găsit la un nou episod din Stumble Guys. Am băgat eu niște bănuți. A fost o ofertă. Hai să dăm și un free spin. Și dacă vă place acest episod, nu uitați să apăsați pe butonașul ăla mare de like și de subscribe. E bun. Ok. Și hai să dăm primul spin la ăsta. Primul spin. Avem bani de 2. De 3 nu mai avem. Deci avem bani de 1. Haide să-i dăm. Bum! Haide, haide, haide. Dă ceva bun, dă special aia. Nici măcar nu văd aici în ecran. Nu, epica! Epica, epica. Hai să mai dăm unul la pumnulețul magic. Haide, te rog să ne dea epica, te rog să ne dea speciala, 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 nu! Dar legendară, e bună, e bună! Yes, yes, yes! Ok, hai să ne băgăm pe legend. Am o epică și o legendară. Hai să ne jucăm cu legendară. Hai să vedem. Hai să vedem cum e, că nu știu. N-am citit cum se numește harta. Da, I'm fine. Haide. Nu știu cum e harta aia. Chiar nu știu cum e. Au, au, uitați cât de spate ne-a dus o pilă. Mamă, nu-mi vine să cred. Cât de tolămac am fost. Dar lasă-mă să trec. Dar lasă-mă, eu merg pe acolo pe unde sunt bilele. E perfect. Hai să dăm laser de aici. Hai cu regele manesticului. Haideți. Haide odată. Lasă-ți! Yeah! Silence. Ai silence. Irina. Israel. Nu știu ce e. Nu știu ce nume este. Nu e niciun vlogger. Dar de ce e 15? Ar trebui să fie 16. S-a deconectat pe aici. Ok, haideți, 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 haideți. Haideți, haideți, haideți. Dun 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 dun. Bum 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 bum. Lasă deci iarăși. Alecar. Bine. Ok. Light. Mamă, dacă nu erau alea. Hai să dăm și un match normal. Uite, avem fruitul ăsta. Hai să vedem ce e. Am cam.
să vă mănânce. Doamne ferească, nu mă mouse. Ok, tai fail. Ok. Haide, și fix pe acolo vreau să mă duc. Ia uite cum se duc. Hai. Mamă, ce era să mă duc. Mamă, cum s-a dus. Iscanțiosul. Bine. Polițistul Alex, dacă nu dați like, vine peste voi. Haide, dați mai. Apoi să-mi continui. Haide, bum. What? Rush Hour în semifinală? E cam rar. Acolo nu știu de ce am dat double space. Nu! Bine. Ia uite-l. Nu, bravo. Bravo, te iubesc și te ador. Doar să le vei aici. Mamă, dar suntem toți. Bine, ne-am calificat. Ia uite. Hai. Hai să vedem finala. Hai. Pentru noroc. Sigur la coloana voi și fete. No, într-o niciun caz nu veniți lângă mine și dați pun. Nu! Mă omor singur. Plânge bebelușul. Hai. Plânge bebelușul. Adică cum? Haide odată. Aștept. Aoleu, ce-am activat. Haide. Bă, dar mă încurcă vieții. E bună alunecarea. Să-mi scrieți în comentarii cum e alunecarea. Sau pumnul, sau chestiile astea, că nu știu. Nu prea mă joc de asta. Wow, și-am dat și un kill. Nu! Bine. Mamă, ce stresant e. Ia, de ce m-ai împins specialul? Ia-o-tă găina de argânt. Pam, haide că mă plictisesc.
până o să-mi dea o hartă. What? Stumble Skull! Du-te cu mingea! Nu! Nu! Haide! Haide! Nu! Nu, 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 nu! Nu! Aici ar fi bine un pumn, o alunecare, o chestie de asta. Dar n-avem! Că suntem nabi! Vamos! Haide să avem și noi un gol! Bine, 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 bine! Ia-uite, ia-uite, ia-uite golul! Ia-uite golul! Ia-uite! Nu, nu, nu! E golul de Alex! Nu, ăla va fi un gol! Ăia se chinuie cu mingea! Păi, doamne, dacă e mingea într-un loc, tu te duci în alt loc! Haideți, melcilor de 2 bani! Ia! Bine, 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 bine! Da, nu! Bine! Nu! Ai ceva? Întreb. Ia uite cum o dă șobolănoiul. M-a luat ăsta în îmbrățișare. Vrea să fim iubiți, cred. Eu nu am ce. Bine, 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 bine. Bine. Haide, haide, haide cu finala, haide cu finala, haide cu finala, haide cu finala. Haide. Lost Temple. De-abia așteptam Lost Temple. Ok. Bine, o conducem. Guys, nu! Nu! S-a dus Winul de frumusețe. Winul de frumusețe e dus de râpă mea. Nu, găină! Ești... Hai, că vreau să luăm un win. Simt eu puterea de win. O simt în mine. O simt în mine. Repede m-am spus. Mă dau băi. Uite. Pe bune, Humble Stumble. Nu știu cum se joc. Nu prea mă descurc cu asta. Nu prea. Am luat-o și prin partea greșită. O de aici. Acolo se mișcă mai lent și când se mișcă mai lent ai mai multe șanse. Wow, ce era să mă atingă! Wow! Wow, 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 wow! Nu permitem găinușe, roboței. Vindem la vânzare roboței, fete și fete.
Ok, hai, gata, gata, gata. Ne luăm regele și fugim. Hai că gata. Gata, i-am luat regele, am fugit. Ok? Rundă rapidă, o terminăm, gata. Coroană, easy. Vreau easy win. Nu știu de ce n-am avut control acolo. Ia uite cum i-a dat ăla. Am pierdut o jumătate de oră pe burtă. Ne iubim, ne rostogolim, ne îmbrâncim că stăm o jumătate de oră în brațe, că nu mai vrem să mergem. Ui! Yeah! Poate să se ducă în orice clipă. Și dacă vă place acest episod, nu uitați să apăsați pe butonul ăla de like. Că dacă nu vine poliția. Hai, hai. Mi-a stricat picșuiul. What? Și mai mulți în față, nu mă calific. Nu mă califică. Nu mă califică. Bine! Bine, bă. Hai să ne jucăm. Lasă. Lasă. Ah, gata. S-a încărcat. Pam, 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 pam. Așa o să dau. Haide că îl protest pe ăsta până nu mai are creier. E sigur că îi lasă fiș. Dacă nu, de ce n-ar fi lasă-te? Uite, nu asta ceva. Ar place. Da, de pe, după cum se vede. Wow, wow. Wow, ce era să cad. Eu nu știu ce am cu marginea. Am ceva cu marginea. Să-mi explicați ce că iau foc imediat. Hai, mai dăm. Hai, încă unul, încă unul. S-a încărcat. Haide că s-a încărcat. Be, lasă-te niciodată n-am câștigat. Și îmi doresc să scriu. A, uite aici un schit. Pleacă la nume. Are acum
Lască-mă, m-am împins! Enterul vieții! Gata, s-a încărcat. Hai să terminăm runda aceasta rapid! Pam, pam! Pam, pam, dan, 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 dan! O terminăm rapid. Vreau să-mi spuneți câte obstacole o să am în runda asta. Vreau să-mi spuneți. Sunt curios. La nu le numără. Ok. Lasă-le asta. Bine, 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 bine. Acolo muream.